Ba da, obosită, neobosită. Mi-am făcut eu cei mai dolofani cozonaci. Mi-am făcut eu cele mai bune dita mai oala de sarmale. Îmi fac eu și salata. Stați că urmează să-mi fac duș, să-mi pregătesc, să-mi spăl părul, că eu nu stau, după ce am gătit, nu contează ce am gătit, eu îmi spăl părul. Să-mi pregătesc hăinuțe pe mâine. Nu merge așa. Da. Așa. Nu tai nici mici, nici mari castraveți, nici gogoșari. O să pun câțiva castraveți murați, câțiva gogoșari. O să pun și măsline negre, măsline verzi. Îi dă un gust foarte bun. Piept de pui, mazăre și fac maioneză. Taie mai mic. Ați început. Iar vreți bloc. Iar vreți muțite. Vă punem pe mut. Nu vreau să tai mai mic. Eu vreau să simt gustul la gogoșar, gustul la castravete. Las că nu ne necăm. Uite-i perfect așa. Porumb nu pun, că pentru că porumbul conține, lasă amidonul ăla, cum îi spune. Cozonaci, te rog. Tocmai ce vi-am arătat, nu vă supărați, vi arăt mai încolo dacă vreți. Știu că lasă zeamă castraveți, întâi îi tai, că tocmai se... și după îi pun în ceva trebuie să storși, să nu lase zeamă. Dar întâi se taie.